Versete și din Cuvântul lui Dumnezeu, o să citesc la început doar 3 versete care le găsim la Psalmul 103, pagina în Biblie 612, și rog pe cei care au Sfânta Scriptură, mă poate urmări când citim de Sfântul Cuvânt, și zic ca Domnul să cerceteze El pe fiecare oriunde s-ar găsi și Domnul să străpungă El orice inimă. Așa cum am spus, dăm citire din Psalmul 103, primele 3 versete. Și spune aici: binecuvântează suflete pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvânteze numele Lui cel Sfânt. Binecuvântează suflete pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. El îți iartă toate fără de legile tale, El îți vindecă toate bolile tale. Amin. Zic că a slăvit și binecuvântat să fie Domnul nostru Iisus Hristos, pentru că merită să-L lăudăm din toată inima noastră, pentru că mare este Domnul, mare și sfânt. De aceea vrem ca să-L lăudăm din toată inima și vrem ca să Îl binecuvântăm, așa cum spune aici Cuvântul lui Dumnezeu, că își binecuvântează suflete pe Domnul și tot ce este în mine să binecuvânteze numele Lui cel Sfânt. Merită Domnul să-L lăudăm, fraților. Merită Domnul, că de atâtea ori ne arată bunătatea Lui și în fiecare zi vedem bunătatea Lui. Vedem cum Dumnezeu ne scapă din probleme, chiar dacă mai trecem prin încercări. Dumnezeu este în fiecare zi cu noi și El ne păzește, pentru că dacă Dumnezeu n-ar fi cu noi o singură secundă, noi n-am mai fi nimic pe acest pământ și la ora actuală am fi în țărâna pământului dacă Dumnezeu ne-ar părăsi. Dar de aceea merită Dumnezeu să-L lăudăm, pentru că El s-a mai îndurat de noi și astăzi și ne-a mai dat viață, ne-a mai dat sănătate, ne-a mai dat 2 mâini, 2 picioare, ne-a mai dat lumină, dat urechi ca să putem auzi. Și zicem ca Domnul să fie slăvit și binecuvântat. Domnul să vă binecuvânteze pe fiecare acolo unde vă găsiți. Și zic ca Domnul, merită să-L lăudăm, pentru că am văzut acum am trecut și prin clipe mai grele, când toate bisericile au fost închise și nu ne-am putut aduna în biserica lui Dumnezeu din cauza acestui virus. Dar astăzi spune că s-au deschis toate bisericile în România și merită Domnul să-L lăudăm, pentru că chiar dacă am mai trecut, Domnul a vrut să ne încerce pe fiecare, să vedem dacă rămânem lângă Dumnezeu. Și zic că Dumnezeu să ne țină pe fiecare lângă El și orice ar fi și orice ar veni peste noi, ca să rămânem lângă Dumnezeu, pentru că El va fi cu noi și nu ne va lăsa. Zic ca Domnul să vă binecuvânteze. Spune în versetul 2: binecuvântează suflete pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. Oare cât bine ți-a făcut Domnul și de atâtea ori ai uitat să-i mulțumești? Oare cât bine ți-a făcut Dumnezeu și de atâtea ori ai uitat să mai vii să-i mulțumești? Și ai uitat toate binecuvântările care ți le-a dat Domnul și de atâtea ori vii la Domnul doar ca să-i ceri. Și Domnul e bun și mare și îți dă de multe ori, dar când trebuie să vii să-i mulțumești, uiți să mai vii să-i mulțumești la Dumnezeu. Așa cum s-a întâmplat acolo, mi-aduc aminte cu cei 10 leproși, când Iisus Hristos o mers și o vindecat pe toți 10, dar din toți 10 unul singur s-a întors înapoi să-i mulțumească la Dumnezeu. Și atunci a spus Iisus Hristos: oare nu toți 10 au fost vindecați? Ceilalți 9 unde sunt? Oare nu ți-a făcut Domnul și ție bine? Oare nu merită Domnul să-i mulțumești? Oare nu merită Domnul? Eu zic că merită, fraților, pentru că Domnul atâta bine ne face. Dar noi suntem răi. Noi nu știm să-i mulțumim la Dumnezeu. Spunea ei să nu uităm niciuna din binefacerile Lui. Dacă ar fi să ne gândim cât bine ne-a făcut Dumnezeu, poate nu ne-ar ajunge să stăm să vorbim. Nu știu, o săptămână, 2 în continuu să povestim la frați cât bine ne-a făcut Dumnezeu, nu ne-ar ajunge, pentru că Dumnezeu ne-a dat binecuvântări în fiecare zi. Nu-i mai mare binecuvântare decât să te trezești și să vezi lumina zilei. Nu-i mai mare binecuvântare decât să ai mâini și să ai picioare, pentru că mulți la ora actuală nu mai au mâini și nu mai au picioare. Și spunea un frate că a mers undeva la un centru de ăsta unde sunt mai mulți bolnavi și au intrat într-o cameră și acolo erau 3 persoane
și acolo la 3 persoane au văzut doar 2 mâini și un singur picior. La 3 persoane, fraților. Și noi astăzi avem 2 mâini și 2 picioare fiecare și pentru aceasta stăm nepăsători și nu-i mulțumim la Dumnezeu. Dar zic ca Domnul să se îndure de noi și să nu ne dea numai pe cum îi mulțumim, pentru că dacă ar fi să ne dea Domnul doar ceea ce am mulțumit astăzi, poate la ora actuală n-am mai avea nimic. Dar Domnul nu ne dă după faptele noastre. El ne dă pentru că e plin de bunătate și de îndurare. De aceea merită să-L lăudăm. Și merită Domnul, fraților. Așa cum am spus, chiar dacă mai treci prin încercări, spune în versetul 3, El îți iartă toate fără de legile tale. El îți vindecă toate bolile tale. Chiar dacă poate ești bolnav, chiar dacă poate ești încercat, vino la Iisus Hristos în această seară, pentru că El este Cel care îți vindecă toate bolile tale. Nimeni nu poate să-ți dea vindecare așa cum ți-o dă Iisus Hristos. Deja alegi la medici dintr-o parte și în alta, pentru că nimeni nu poate să dea vindecare dacă Iisus Hristos nu îți dă vindecare în această seară. Și fie că ești bolnav trupește, Iisus Hristos poate să te vindece de orice boală ai avea în această seară. Dar eu mă rog mai mult ca Domnul să vindece pe fiecare, orice boală sufletească, Domnul să o vindece în această seară și El să dea la fiecare o inimă sinceră, o inimă curată, o inimă smerită înaintea lui Dumnezeu, pentru că chiar dacă ai cancer, chiar dacă ai alte boli, cu bolile acestea, chiar dacă mori în această seară, poți să intri în împărăția lui Dumnezeu dacă inima ta este curată, dar poți să fii sănătos trupește și dacă inima ta este bolnavă, dacă în inima ta încă să mai găsește mândrie, dacă în inima ta încă să mai găsește laudă, dacă în inima ta încă să mai găsește răutate, dacă în inima ta încă să mai găsește lăcomie, cu niciun chip nu poți să intri în împărăția lui Dumnezeu. De aceea vrem să ne rugăm în această seară ca Dumnezeu să ne schimbe inimile și El să ne dea o inimă bună și curată, ca cu toți împreună să putem să fim acolo în împărăția Lui, ca cu toți împreună să putem sta la masă cu Iisus Hristos, să cântăm cântarea minunată care nu mai fost cântată până acum, pentru că până acum nu mai fost o nuntă de împărat, așa cum va fi atunci în ziua aceea. Și zic ca Dumnezeu să ne schimbe pe fiecare. Dacă mai sunt încă oameni care nu sunt întorși la Dumnezeu, Dumnezeu să-i străpungă în această seară, Dumnezeu să străpungă orice inimă care este împietrită și care nu este împietrită, ca Dumnezeu să facă o schimbare, Dumnezeu să facă o seară de cercetare în această seară pentru fiecare persoană și fiecare persoană să înțeleagă că-și bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință. Fiecare persoană să înțeleagă că-și fără Dumnezeu nu suntem nimic pe acest pământ, pentru că suntem o mână de țărână și în țărână ne vom întoarce, dar vrem ca sufletul nostru să fie salvat, sufletul nostru să fie mântuit. De aceea vrem să venim la picioarele lui Iisus Hristos și să-i cerem Lui ca El să ne schimbe, ca El să ne elibereze dacă încă să mai găsește ceva care nu este după voia Lui, care încă să mai găsește ceva care nu este plăcut Lui. Dumnezeu să vină El să facă o schimbare la orice inimă și Dumnezeu să aducă pe fiecare la pocăință, ca să se întoarcă la Dumnezeu, să nu mai stăm nepăsători, fraților. Vedem că vin încercări în fiecare zi, pentru că Dumnezeu găsește modalități pentru fiecare ca să te întoarcă la pocăință. Dar îți spun în această seară, nu aștepta ca cancerul să te aducă la Dumnezeu, nu aștepta ca să treci printr-o stare de doliu ca să vii la Dumnezeu. Vino la Dumnezeu prin dragoste, căci El prin dragoste și din dragoste l-a trimis pe Fiul Lui pentru tine și pentru mine ca să moară pentru noi. De aceea merită Dumnezeu să-L lăudăm, merită Dumnezeu să facem voia Lui, pentru că spunea psalmistul în Psalmul 34 că își voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme, lauda Lui va fi întotdeauna în gura mea.
De aceea și noi vrem ca în orice vreme să-L lăudăm pe Dumnezeu, și când suntem bine, și când suntem bolnavi, și când trecem prin încercări, să-L lăudăm pe Dumnezeu, pentru că toate lucrurile le ordonează Dumnezeu așa cum dorește El. Și dacă trebuie să trecem prin încercări, fraților, să-i mulțumim lui Dumnezeu și pentru aceasta, pentru că El ne trece prin încercări ca să ne facă aur curat, pentru că trebuie să trecem prin încercări, pentru că Iisus Hristos niciodată nu a spus că dacă ne vom pocăi nu vom mai trece prin încercări. Iisus Hristos dimpotrivă a spus: pe pământ veți avea necazuri, dar biruiți că ce am biruit lumea. Doamne, ajută-ne și pe noi să biruim, și orice ar fi și orice ar veni peste noi, să spunem și noi cum a spus Apostolul Pavel în Filipeni 4:13: eu pot totul în Hristos care mă întărește. Putem totul cu Hristos, fraților, dar dacă îl avem pe Iisus Hristos în inima noastră, fără Iisus Hristos nu putem să facem nimic. Fără Iisus Hristos nu ne cade nici măcar un fir de păr din cap fără voia Lui. De aceea, fără El, suntem doar o mână de țărână. De aceea, ia decizia vieții tale, omule care asculți în această seară, și pocăiește-te, întoarce-te la Dumnezeu și mulțumește lui Dumnezeu pentru tot ceea ce ai. Nu mai sta nepăsător, nu mai fi nemulțumitor, pentru că poate de atâtea ori, oricât ți-o da Dumnezeu, ți-ai dorit totdeauna să ai mai mult. Poate Dumnezeu ți-a dat o casă și mereu ți-ai dorit să ai o casă mai mare, dar mulți poate dorm pe străzi, mulți nu au o casă unde să doarmă. Poate Dumnezeu de atâtea ori ți-a dat haine cu ce să te îmbraci și mereu n-ai fost mulțumit, ai vrut tot mai haine mai scumpe, ai vrut tot mai mult, dar mulți poate nu au cu ce să îmbrăca. De aceea merită Dumnezeu să-L lăudăm. Nu că noi suntem buni, nu că noi am meritat ca Dumnezeu să ne dea, doar că El s-a mai îndurat de noi și și-a mai arătat bunătatea față de noi și El ne-a mai dat. De aceea merită Dumnezeu să-L lăudăm. Merită Dumnezeu să-L preamărim și să nu mai stăm, fraților, nepăsători și să judecăm pe unul și pe altul, pentru că de atâtea ori, în loc să ne uităm la noi și în loc să-i cerem la Dumnezeu ca El să ne schimbe și să ne facă mai buni, stăm și privim la unul și la altul și doar stăm să judecăm și vedem mereu că ăla nu-i bun, ăla nu-i bun, dar oare nu ne punem întrebarea oare cum suntem noi, dacă noi suntem buni, pentru că Iisus Hristos spunea: de ce vezi paiul din ochiul fratelui tău și nu vezi bârna din ochiul tău? De aceea prima oară să încercăm să scoatem bârna din ochiul nostru și apoi să ne uităm la paiul din ochiul fratelui nostru, fraților. Să nu mai judecăm, pentru că judecata nu este la noi, judecata este la Dumnezeu și El va judeca pe fiecare după faptele Lui. De aceea nu noi să judecăm, pentru că noi nu suntem nimic. Dumnezeu este Cel care poate să judece pe fiecare cu dreptate. Să ne uităm la noi, cum suntem noi. Poate de atâtea ori te uiți la altul și vezi că altul e rău, dar poate tu ești departe de Dumnezeu, poate tu ești pe o cale greșită. De aceea spune Domnului în această seară, căci chiar dacă ești pe o cale greșită, El să te aducă pe calea mântuirii, El să te aducă pe calea adevărului. Să nu mai privim în stânga și și să ne uităm în sus, la Cel care este sfânt, la Cel care este mare, la Cel care merită, pentru că doar El merită toată slava, toată cinstea, toată îndurarea. Domnul să fie lăudat și preamărit, Domnul să vă întărească pe fiecare, fraților. Așa cum am spus, am intrat în această seară să am un îndemn. Nu vreau să predic mult, dar când Domnul dă cuvinte, când Domnul nu mai dă cuvinte, ne oprim. Pentru că nu vrem să vorbim noi de la noi, ci vrem ca Domnul să vorbească. La ce-ar folosi să vorbim noi și niciunul să nu vină la pocăință? Dar eu știu și cred că dacă va vorbi Domnul, cu siguranță măcar o persoană se va întoarce în această seară la Domnul. Și eu zic ca Domnul să întoarcă pe fiecare la El. Poate de atâtea ori ai căutat doar să fii bogat. Ai căutat să fii bogat material aici pe acest pământ. Dar nu te-ai gândit că toate lucrurile acestea de pe acest pământ
la un moment dat toate lucrurile acestea vor arde. Toate vor arde pe acest pământ, căci Iisus Hristos spunea că aici nu va rămâne piatră pe piatră care să nu fie dărâmată. Toate lucrurile vor arde pe acest pământ, și casa ta, și banii tăi, și mașina ta, și toate lucrurile care le-ai strâns pe acest pământ, toate vor arde și nimic nu vei duce cu tine. Mi-aduc aminte de o pildă care vorbea Iisus Hristos, de pilda omului acelui care a rodit mult țarina, și spunea omul acela că de acum înainte el va mânca, va bea și se va veseli pentru că are multe avuții. Dar vine Domnul la el chiar în acea seară și îi spune: nebunule, toate avuțiile tale vor rămâne aici. Nebunule, chiar în această seară ți se va cere înapoi sufletul, și lucrurile pe care le-ai pregătit, ale cui vor fi? Dacă în această seară va veni Domnul să-ți ceară înapoi sufletul, oare ce ai pregătit pe acest pământ? Ale cui vor fi? Oare ai pregătit ceva pentru Domnul? Căci Iisus Hristos spunea: strângeți-vă comori acolo în cer, unde nu le mănâncă și le sapă hoții. Dar noi de atâtea ori nu ne strângem comori în cer, ne strângem comori aici pe acest pământ, unde le mănâncă molile și le sapă și le fură hoții. Dar eu zic ca Dumnezeu să ne ajute să ne strângem comori acolo în cer, pentru că acolo unde este comora noastră, acolo va fi și inima noastră. Domnul să ne ajute să ne strângem comora acolo în cer. Și nu vreau să spun că îi rău să ai, frate, să nu mă înțeleagă careva greșit, că spun că e un păcat ca să ai. Nu, pentru că Dumnezeu ți le dă toate. E un păcat dacă îți legi inima de lucrurile acestea. Poți să ai toate lucrurile, dar inima ta să nu fie legată de ele. Să nu te gândești mereu că cine ești tu, că cât de bogat ești tu. De aceea vrem ca să fim bogați sufletește. Vrem să fim bogați spiritual, fraților, pentru că lucrurile acestea contează. Lucrurile acestea au mare preț. Lucrurile acestea de pe pământ nu au niciun preț. Zic ca Dumnezeu să ne ajute El și să ne întărească, să facă El o schimbare, o seară de cercetare, așa cum am spus. Domnul să îndure El de fiecare. Avem nevoie de îndurarea și mila Domnului. Mulți sunt bolnavi și zicem ca Domnul să lase El vindecare în această seară. Domnul să lase El eliberare în această seară. Chiar dacă ești bolnav, acolo unde ești, cheamă-L pe Domnul în această seară, ca El să se atingă de tine. Cheamă-L pe Domnul ca El să mai lase balsamul Său vindecător, pentru că noi știm că poate. El poate, fraților. Tot ce este cu neputință la om, la Dumnezeu este cu putință. Pentru că orice boală ai avea, Dumnezeu te poate vindeca dacă crezi din toată inima ta și vrei să-L primești pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor în inima ta. Nu mai alerga la medici, pentru că medicii nu poate să-ți dea nicio rezolvare. Poate de atâtea ori ai fost la medici și medicii ți-au dat ultima speranță. Poate de multe ori nu ți-au mai dat nicio șansă și au spus: mai ai o lună, mai ai 2 luni de trăit. Dar a venit Iisus Hristos și și-a făcut prezența. Pentru că ce este cu neputință la medici, este cu putință la Dumnezeu. Pentru că medicii doar taie și leagă, dar Cel care pune pansament, Cel care pune vindecare, este Iisus Hristos, slăvit și binecuvântat să fie numele Lui. Merită Dumnezeu să-L lăudăm. De atâtea ori am fost pe paturi de suferință și când L-am chemat pe Dumnezeu, o venit și s-o prezentat. Chiar dacă n-am meritat, chiar dacă L-am întristat pe Dumnezeu, El a venit și s-o prezentat mereu. De aceea laud pe Dumnezeu că-și merită și investi-ne bunătatea Lui și îndurarea Lui, doar că de atâtea ori noi Îl întristăm. Zic ca Dumnezeu să se îndure de noi. Ascultă, frate și soră, caută-L pe Dumnezeu astăzi cât încă se mai poate. Va veni vremea și momentul când îți vei dori să mai stai de vorbă cu Iisus Hristos, când îți vei dori să-L mai lauzi pe Iisus Hristos și nu vei mai putea. De aceea acum încă cât se mai poate, laudă-L pe Dumnezeu. De atâtea ori am văzut oameni care s-au ridicat după cărucioare, de atâtea ori am văzut oameni care nu au văzut niciodată și Dumnezeu l-a dat vedere.
Oare e greu pentru Dumnezeu să vindece? Nu e greu pentru Dumnezeu să vindece, pentru că Cel care dă boala, tot El o poate vindeca. De aceea să venim la Iisus Hristos. Spunea Iisus Hristos: veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da odihnă. Chiar dacă ești întristat în această seară, chiar dacă ai multe probleme în familie, chiar dacă ai multe încercări, vină la Iisus Hristos în această seară și El îți va da odihnă. Vină la Iisus Hristos și El îți va da odihnă în această seară. Poate de atâtea ori ai încercat să spui problemele tale oamenilor, dar oamenii de atâtea ori nu te-au pus în seamă, te-au ignorat. Și poate de multe ori au fost oameni care au vrut să te ajute, dar nu au putut. Cel care poate să-ți dea rezolvare la orice problemă ai avea în această seară este Iisus Hristos, care a murit pe cruce la Golgota pentru tine și pentru mine. De aceea, întoarce-te la Iisus Hristos și vină la El, așa cum spunea, că-și veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da odihnă. Doar dacă vom merge la El, putem să avem odihnă, pentru că la oameni degeaba alergăm. Spune cuvântul lui Dumnezeu că-și blestemat este omul care se încrede în om și spune încrederea într-un muritor. Noi vrem să ne încredem în Dumnezeu și nu în oamenii aceștia muritori. Spunea psalmistul în Psalmul 20 că unii se bizuie pe carele lor, alții pe caii lor, dar noi ne bizuim pe numele Domnului. Noi ne bizuim pe puterea Domnului. De aceea vrem să ne bizuim pe Domnul, pentru că cu El vom putea birui totul, dar fără El, așa cum am spus, nu putem să biruim nimic. Aș vrea să spui o întrebare fiecare care ascultă în această seară. Oare când ai fost în probleme, oare când L-ai chemat pe Iisus Hristos, nu s-a prezentat Iisus Hristos? Oare nu a venit El să te ajute? Nu cred că este cineva care ar putea să spună în această seară că lui Domnul i-a făcut bine. Nu cred că este cineva care ar putea să spună căci Domnul nu l-a binecuvântat de atâtea ori, chiar dacă n-am meritat. Dar noi de multe ori uităm. Și aș vrea să, în această seară, am citit din Psalmul 103, unde spunea în versetul 2, căci binecuvântează suflete pe Domnul și nu uita niciuna din binefacerile Lui. Frate și soră, prieten drag care asculți cuvântul în această seară, nu uita niciuna din binefacerile Domnului. Laudă-L pe Dumnezeu pentru că merită. Laudă-L pe Dumnezeu prin cântare, prin rugăciune, prin cuvânt, prin orice. Laudă-L pe Dumnezeu. Poate de multe ori spui că nu lauzi pe Dumnezeu pentru că nu ai o voce frumoasă. Aș vrea să spun în această seară că și cuvântul lui Dumnezeu spune că dacă este cineva cu inimă bună să cânte cântări de laudă. La Dumnezeu nu-i trebuie vocea ta, la Dumnezeu nu-i trebuie artiști, la Dumnezeu îi trebuie inima ta. Și dacă inima ta este bună, poți să-L lauzi pe Dumnezeu, pentru că El primește lauda dacă e dintr-o inimă sinceră și curată. Degeaba am căutat să fim artiști, fraților, și să fim noi cine suntem noi, că suntem mari și suntem tari. Nu! Fără Dumnezeu suntem slabi, fără Dumnezeu nu suntem nimic. Oricine ai fi în această seară, dacă în ochii oamenilor nu mai ai nicio valoare, dacă pentru frații tăi, pentru mama ta, pentru tatăl tău, poate pentru copiii tăi, nu mai însemni nimic, nu mai ai nicio valoare și nu mai ești băgat în seamă, aș vrea să spun că oricine ești, ai valoare în ochii lui Dumnezeu. Ai valoare în ochii Lui, pentru că El atât de mult te-a iubit, că a venit să moară pentru tine. Atât de mult te-a iubit, că s-a dat ca să fie blestem pentru tine. Pentru că spunea atunci, în timpul acela, că oricine este atârnat pe cruce, este blestemat. Iisus Hristos a făcut blestem pentru tine și pentru mine, ca tu să poți să ai viață veșnică. De aceea, așa cum spune în Ioan 3,16, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Lui Fiu, pentru că oricine crede în El să nu moară, ci să aibă viață veșnică. Și cum să o aibă, fraților? Din belșug. De aceea oricine va crede în El nu va muri, ci va fi acolo cu El în împărăția Lui, va avea viață veșnică. Merită Dumnezeu să-L lăudăm, merită Dumnezeu să facem voia Lui, pentru că de atâtea ori am stat și m-am gândit, oamenii astăzi, dacă le-ai spune poate să meargă
undeva la lucru că le dă 20.000 de euro pe lună. Poate oamenii s-ar bate care cum să ajungă primul acolo. Dar dacă le spui oamenilor astăzi că dacă vin la Iisus Hristos, primesc viață veșnică în dar, oamenii stau nepăsători și la mână pe Dumnezeu după o zi pe alta, după o lună pe alta. Poate când ai intrat în anul 2020, ai spus de anul acesta o să fiu mai bun, anul acesta o să mă apropii de Dumnezeu, anul acesta vreau să închei un legământ cu Dumnezeu și deja o trecut 5 luni și nu ai încheiat încă un legământ cu Dumnezeu, încă nu te-ai schimbat. De aceea, dacă nu te-ai schimbat încă și n-ai încheiat încă un legământ cu Dumnezeu, acum seara este seara de cercetare și roagă-L pe Dumnezeu ca El să te schimbe, El să străpungă inima, acolo unde te găsești, acolo oriunde te-ai afla. Dumnezeu este oriunde. Oriunde este chemat numele Lui, El este prezent, fraților. Chemați pe Domnul și El este Cel care se va atinge de voi. El este Cel care va rezolva orice problemă în această seară. Doar să-L lăudăm pe El, doar să-L chemăm pe El. Zic ca Domnul să vă întărească pe fiecare, fraților. Avem nevoie de Dumnezeu. Avem nevoie de puterea Lui. Dacă Dumnezeu nu ne întărește, suntem slabi. Dacă nu-L avem pe Dumnezeu în viața noastră, nu putem să împlinim voia Lui, nu putem să împlinim poruncile Lui. Dar dacă îl avem pe Iisus Hristos în viața noastră, trăim o viață așa cum o trăit El, pentru că spunea Ioan, Apostolul Ioan spunea în epistola lui că cine are sămânța lui Iisus Hristos în El, nu mai poate păcătui, fraților. De aceea, dacă îl vom avea pe Iisus Hristos în noi, vom putea să facem voia Lui și nu mai păcătui. Psalmistul spunea, strâng cuvântul Tău în inima mea, ca să nu păcătuiesc împotriva Ta. Strânge cuvântul în inima ta, pentru că doar acesta te poate întări, doar acesta te poate izbăvi, doar acesta te poate elibera. Cuvântul lui Dumnezeu te poate face să înțelegi. Dacă ești pe o cale greșită, Cuvântul lui Dumnezeu te poate aduce pe calea cea bună, pentru că Cuvântul lui Dumnezeu te învață ce este bine și ce este rău. De aceea să cercetăm Scripturile, fraților, să strângem Cuvântul în inima noastră, ca să putem rămâne lângă Dumnezeu, ca să putem rămâne pe calea Lui. Zic ca Domnul să aibă milă. Vreau să mai adaug, frați, în această seară, să laude fiecare pe Domnul cu o cântare, cu un îndemn de rugăciune. Domnul să lucreze în dreptul la fiecare. Și dacă sunt frați care voie să intre, să-mi lase comentarii. Și o să încerc să adaug. Dar până atunci aș vrea să vă spun să rămânem în ascultare de Dumnezeu, să rămânem lângă El, pentru că neascultarea va fi pedepsită, fraților. De aceea vrem să ascultăm de Cuvântul lui Dumnezeu. Și spune în Apocalipsa 3:20: Iată, eu stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu, eu voi deschide și va deschide. Eu voi intra la el, voi cina cu el și el cu mine. Dacă simți că Dumnezeu ți-a vorbit în această seară, dacă îl simți pe Dumnezeu prezent și simți că El îți bate în această seară la ușa inimii tale, deschide-ți inima și lasă-L să intre în inima ta, ca El să poată intra în inima ta, să cinează cu tine și tu să cinezi cu El. Și zic ca Domnul să ajute pe fiecare. Văd aici o soră, mi-a trimis o searere, Cristina Gindac. Încercăm să o adăugăm. Zicem ca Domnul să binecuvânteze. Sora Cristina, încerc să te adaug, te rog să răspunzi.
Sora Cristina văd că nu răspunde. Mai încercăm o dată. Și așa cum am spus în seara aceasta, mulțumim la Dumnezeu pentru tot ceea ce avem. Mulți spun astăzi că Dumnezeu nu mai face minuni, dar aș vrea să vă spun că cea mai mare minune este căci te-ai mai trezit în această dimineață și Dumnezeu ți-a mai dat viață. Dar tu ai harul acesta de la Dumnezeu ca să mai fii în viață și să mai asculți cuvântul Lui. De aceea merită Dumnezeu să-i mulțumești. Alina Costea, Domnul să te binecuvânteze. Dacă mai sunt frați, surori care doresc să intre împreună cu mine, să-mi trimită cerere și încercăm să-i adăugăm, pentru că noi vrem ca fiecare să laude pe Dumnezeu, pentru că Dumnezeul nostru merită. Dumnezeu. Văd aici comentarii, spune că nu se aude. Dacă se aude acum, vă rog să înscrieți. Ori te întreb de ce nu ești ascultat. Am conectat acum pe Dache, sperăm să meargă mai bine. Vă rog să-mi scrieți dacă se mai întrerupe și acum. Până când vedem dacă mai sunt frați doritori ca să intre în această seară, aș vrea să facem o rugăciune. Și în această rugăciune nu vreau să-i cerem nimic la Dumnezeu. În această rugăciune vrem doar să-i mulțumim la Dumnezeu pentru tot ceea ce avem. Vrem ca să îi mulțumim pentru toate binecuvântările, să-i mulțumim lui Dumnezeu chiar dacă mai trece prin încercări, să-i mulțumim și pentru încercări. Văd că nu se aude deloc. Văd comentarii că nu se mai aude. Rog ca cineva să înscrie dacă se aude. Domnul să vă binecuvânteze pe fiecare. Se întrerupe. Din cauza semnalului cred că se întrerupe. Pace, frate Turcu. Vă rog să-mi lăsați comentariu dacă se aude. Să nu vorbesc doar și nu se audă nimic. Văd că scrie că acum se aude bine. Slăvit să fie Domnul. Așa cum am spus, dorim ca să facem o rugăciune înaintea lui Dumnezeu, dar în această rugăciune să nu-i cerem nimic la Dumnezeu, ci
ci doar să-i mulțumim, pentru că merită lui Dumnezeu să-i mulțumim. Merită Dumnezeu să-i mulțumim că ne-a mai dat viață în această zi. Merită Dumnezeu să-i mulțumim că ne-a mai dat sănătate, ne-a mai dat mâini și piept, ne-a mai dat ochi ca să vedem lumina zilei, ne-a mai dat urechi să auzim, ne-a mai dat har și în această seară, ne-a mai dat putere, pentru că dacă Iisus Hristos n-ar fi prezent, noi n-am avea putere. Dar de aceea îi mulțumim la Dumnezeu pentru cuvânt, îi mulțumim la Dumnezeu pentru ceea ce ne-a dat, îi mulțumim la Dumnezeu pentru că ne-a mai dat cu ce să ne îmbrăcăm, îi mulțumim la Dumnezeu căci ne-a mai dat ce să mâncăm. Nu vreau să-i cerem nimic la Dumnezeu în această rugăciune, ci doar să-i mulțumim pentru toate, ca Domnul să fie slăvit, binecuvântat și preamărit. Acolo unde sunteți, vă rog să intrați în rugăciune împreună cu mine. Dacă doriți să închideți ochii și să-i mulțumiți la Dumnezeu pentru tot ceea ce v-a dat în această zi, în această săptămână, în zilele care au trecut, pentru că merită Dumnezeu să-i mulțumim. Poate nu i-ai mulțumit la Dumnezeu, dar acum este timpul să-i mulțumești la Dumnezeu pentru tot ceea ce ai. Să-i mulțumim la Dumnezeu căci sperăm că de acum vor rămâne bisericile deschise și de săptămâna viitoare putem să începem din nou, să mergem în lucrarea lui Dumnezeu, să mergem în casa lui Dumnezeu. Și zicem ca slăvit să fie Domnul. Intrăm cu toții în rugăciune și facem rugăciunea aceasta, să-i mulțumim la Dumnezeu pentru toate lucrurile. Doamne Iisuse Hristoase, care ești în ceruri, vin înaintea Ta, Doamne, și de data aceasta, cu laudă și cu mulțumire, Doamne, Ție să-ți mulțumesc și pe Tine să Te slăvesc, Doamne, pentru seara aceasta binecuvântată de Tine, Doamne. Să-ți mulțumesc, Doamne, pentru harul Tău. Să-ți mulțumesc, Doamne, pentru dragostea Ta, Doamne, că Ți-ai dat pe singurul Tău Fiu să moară pentru mine pe cruce la Golgota. Îți mulțumesc pentru sângele care au fost vărsat. Îți mulțumesc, Tată, că Tu ne-ai mai dat, Doamne, ce să mâncăm, cu ce să ne îmbrăcăm, Doamne. Ne-ai mai dat viață, ne-ai mai dat sănătate, ne-ai mai dat mâini, picioare, Doamne. Ne-ai mai dat lumină să vedem. Îți mulțumim, Doamne, pentru tot ceea ce ne dai. Îți mulțumim, Doamne, pentru binecuvântări, pentru încercări. Îți mulțumim, Tată, că în fiecare zi Tu ești cu noi și ne păzești, pentru că Tu ne-ai promis că în toate zilele voi fi cu noi. De aceea îți mulțumim, Tată, pentru Duhul Tău cel Sfânt, Doamne, îți mulțumim, Doamne, pentru harul Tău, îți mulțumim, Doamne, pentru toate lucrurile, îți mulțumim, Doamne, pentru că ai mai lăsat o zi de har, Doamne, o zi, Tată, în care să ne mai putem pregăti pentru venirea Ta și dacă haina noastră este murdară, ne-ai mai dat timp, Tată, să ne spălăm, să ne curățăm, Tată, ca la venirea Ta, Doamne, haina noastră să fie albă. Îți mulțumim, Tată, pentru tot ceea ce ne dai, Doamne, și ceea ce nu ne dai, Doamne, pentru că toate lucrurile sunt după voia Ta. Îți mulțumim pentru bunătatea Ta, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, pentru toate lucrurile. Aleluia! N-avem cuvinte îndeajuns, Doamne, să-ți mulțumim pentru toate câte ne dai, câte ne faci, pentru că-ți meri să fii lăudat, preamărit, Doamne, zi și noapte, în orice zi, în orice vreme. De aceea vrem să Te slăvim, să Te binecuvântăm. Îți mulțumim, Doamne, pentru frații care ne-au ascultat în această seară, Doamne. Îți mulțumesc, Tată, pentru cuvântul Tău, Tată, îți mulțumesc pentru cuvintele Tale, îți mulțumesc pentru cercetarea Ta, Doamne, îți mulțumesc, Tată, că Tu ai mai străpuns inimi, Tată, îți mulțumesc că Tu ai mai făcut o chemare la pocăință, Doamne, îți mulțumesc, Tată, că Tu, Tată, ai mai vorbit măcar la o persoană, Doamne, că-și bunătatea care zi la pocăință. Îți mulțumim pentru toate. Fii slăvit, binecuvântat și preamărit, Doamne, în mâna și în brațul Tău, Doamne, încredințez pe toți frații și surorile mele, prietenii mei, colegii mei, Doamne, pe toți cei care îi cunoști, pe cei care nu-i cunosc, Doamne, ca Tu să rămâi cu ei cu fiecare și să-i întărești. Fii slăvit, binecuvântat și preamărit. În numele Domnului Iisus Hristos m-am rugat și îți mulțumesc că Tu m-ai ascultat. Amin. Domnul
să vă binecuvânteze pe fiecare. Aș vrea să adaug aici sora Tina să intre cu noi, să laude pe Domnul cu o cântare, două.